Salutare! Iată că suntem oficial în sezonul de primăvară. Astăzi este data de 2 martie. Este o zi cu mult soare, o zi frumoasă și se simte extraordinar acum în seară. Se simte extraordinar și plantele, dar în același timp se simte extraordinar și dăunătorii. Un dăunător foarte nedorit în seră, după cum bine cunoașteți, este musculița albă. Musculița albă de seră nu se întâlnește doar în seră, sigur că se întâlnește și afară, dar atunci când este în seră și este o invazie, asta se face evident, deci practic unii descriu că au chiar și nori întregi plutind de aceste musculițe. Am avut și eu o cantitate mai mare de musculițe. Și sigur că sunt o mulțime de preparate chimice, diferită natură, care sunt bune pentru a combate această musculiță albă de seră, dar chiar și acestea nu sunt întotdeauna eficiente. Peste o perioadă de timp iarăși reapară. De fapt s-a demonstrat deja științific că musculița albă de seră este mai adaptată acum la diferite preparate. Eu nu folosesc preparate chimice deloc, deci sunt adeptul unei agriculturi organice și folosesc metode de luptă, să zic așa, la fel naturale. Astăzi am să vă povestesc despre o metodă care am aflat-o recent și de fapt încă nu am testat-o, dar sunt absolut convins că este una funcțională și am să vă mai zic bonus încă o metodă care știu cu siguranță că funcționează și este extraordinară. Deci, folosind aceste două metode, cu cea mai mare probabilitate de scăpa de musculița albă de seră din sera noastră pentru totdeauna. Și nu doar din seră, pentru că musculița albă de seră se găsește și afară, mai ales la cultura de varză, după cum bine cunoașteți, scale-ul, da? La mine foarte bine se simte pe melisă, pe mentă, pe busuioc, la ardei iute. Deci sunt o mulțime de culturi atacate. Deci să vă zic ce presupune această metodă. Deci, practic sunt două ingrediente de bază, lapte și calendulă sau gălbenele. Aici este în formă de tinctură. Metoda este una foarte simplă. Laptele e un lapte ordinar, ca să zic așa. Puteți folosi tinctură, cum eu am aici din farmacie, care m-a costat 13,95, deci 14 lei, și laptele care e 20 de lei. Da? Deci iată toată investiția, sau puteți să luați chiar și cu mai puțin, în 30 de lei, deci asta e investiția care aveți nevoie pentru a face un preparat super eficient. Cum se face? Deci se ia laptele, vom avea nevoie de un recipient de un pic mai mult de 2 litri. Eu am să folosesc un recipient în care am și stropesc. Deci laptele se amestecă 1 litru de lapte cu 50 de ml de tinctură de calendulă. Dacă nu aveți tinctură, puteți să folosiți sigur că și calendula uscată sau chiar calendula proaspătă. În cazul ăsta, la 1 litru de lapte, o să aveți nevoie de 50 de grame de gălbenele, flori de gălbenele uscate, pe care o să le fierbeți împreună cu lapte timp de 15 minute. O să strecurați, o să lăsați să se răcească și o să aveți exact același lucru. Dacă folosiți flori de gălbenele proaspete, atunci veți avea nevoie de o cantitate mai mare, de vreo 4-5 ori, deci 200-250 de grame de flori de gălbenele, la 1 litru de lapte. Deci, eu folosesc tinctura, că este mai ușor așa, și calendula care am strânsă, gălbenele care le folosesc la ceai. Așa. Deci, 50 de mililitri de tinctură. Plus, vom mai avea nevoie de 50 de grame de zahăr. Nu
facem publicitate nici cărui brand. Așa. 50 de grame. Asta ar însemna cam 2 linguri de zahăr. Lingurile astea la mine sunt un pic mai mici. Așa că am să pun 2 jumate. Așa. Deci. O amestecăm și practic avem baza soluției gata. Este important să pregătiți soluția înainte de întrebuințare, deci ea nu stă. Și mai dizolvăm această soluție cu apă. Încă 1 litru de apă, deci 1 la 1. Iată, eu am aici și gradațiile. Facem să fie 2. Atât. Avem aici 1 litru de apă, 1 litru de lapte, 50 de ml de tinctură de galbenele și 50 de grame de zahăr. Soluția este gata. Cu această soluție pulverizați plantele atât la suprafață cât și sub frunze. Știți foarte bine că musculița albă de seră stă mai mult pe sub frunze. Asta ar putea fi tot, dar eu mai recomand să mai adăugați ceva. Nu este neapărat, dar dacă doriți o puteți face. Este un preparat numit EM, deci microorganisme eficiente. Miroase foarte plăcut, extraordinar. Sunt microorganismele astea care au un efect benefic în general și eu atunci când folosesc o soluție organică deseori adaug și preparatul ăsta EM. Eu îl folosesc în raport de 1 la 1000, deci 5 ml la 1 litru, respectiv aici n-aș pune mai mult de 10 ml, eu deja știu cam cât e asta la ochi. Așa. Și mai este un preparat extraordinar care îl folosesc ca un insecticid și care este bun în lupta și cu afidele și cu tot soiul de acarieni, apropo, și este foarte eficient. Este uleiul de nim. Nimol, apropo, ulei certificat organic, care la mine acum s-a întărit, așa, este o masă mai mare și iată, iau uleiul ăsta de nim și tot îl dizolv aici. Uleiul de nim are un miros așa mai specific, dar mie îmi place, este ok, mai ales dacă este natural, este organic, așa. Și este foarte eficient, apropo, în lupta cu tot felul de insecte nedorite, sugătoare, da? Deci e în regulă pentru insectele benefice. Așa. Deci s-a dizolvat și asta. Ce urmează să facem acum? Mai omogenizăm și preparatul este gata pentru a fi întrebuințat. Așa. Este foarte comod așa, în 2 litri și practic dintr-o singură dată eu îmi stropesc toate plantele. Ce face acest preparat de fapt? Da? Deci în primul rând, dacă aveți o invazie mare, cel mai probabil că nu o să vă ajute. O să vă ajute în cazul când abia ați observat câteva musculițe, da? Este un semnal de alarmă și e nevoie să faceți ceva. O să vă ajute atunci când o folosiți ca măsură de profilaxie, deci când nu sunt, cum este cazul la mine aici, nu am nicio musculiță de seră. Am în schimb în altă parte, la câteva plante, la melisă, am observat deja la mentă câteva musculițe albe de seră care au migrat, au apărut acum și acum este momentul când trebuie de aplicat această soluție. Se pune așa presiune și se pulverizează peste plante. Da? Deci, cam asta e metoda. Iată, am aici planta de melisă care o pulverizez cu această soluție și mai vedeți aici sunt chiar zboară câte o musculiță albă de seră, da? Și acum, după cum v-am promis, vă mai zic o metodă
bonus, foarte ușoară, cu foarte puțină implicare, 100% naturală, care vă protejează de musculița albă de seră pe întregul sezon, să zic așa. Știu că sunteți curioși să aflați metoda. Asta e un secret. Cine recunoaște ce am eu aici? Sunt semințe de pufuleți, sau cum se spune la noi în Moldova, lumea le cunoaște mai mult cu denumirea în latină de ageratum. Da? Este o plantă decorativă, deseori vândută și la florării, la începutul sezonului, o plantă folosită pentru decor afară și de regulă este cu florile astea albastre, așa. Sunt și exemplare și cu roșu, dar nu contează. Ce contează e că această plantă atrage musculița albă de seră. Atrage la nebunie. Deci dacă aveți o plantă de pufuleți aici și sunt musculițe albe de seră în rază, credeți-mă, toate o să vină aici, toate o să vină la planta asta pentru că este preferata lor. Eu deseori, de fapt, câțiva ani în urmă, când cultivam pufuleții, eu nu puteam să înțeleg, ziceam, cum se întâmplă așa, că uite, planta asta este plină de musculiță albă de seră. Și la un moment dat chiar am renunțat, zic, nu mai vreau florile astea că sunt pline de musculiță. Și le scoteam afară. Și de fapt făceam un lucru bun. Pentru că ultimii vreo 2 ani eu nu prea am avut musculiță albă de seră, chiar dacă alți colegi aveau. Eu nu aveam. Și iată care este explicația. Pufuleții elimină o substanță care este nocivă pentru musculița albă de seră. Dar în ce fel este nocivă? Deci, ea nu mai permite să se mai reproducă. Și practic, chiar dacă mai aveți exemplare de musculiță albă de seră, ele vor ajunge la ciclul final de dezvoltare și nu se vor mai înmulți. Deci, având în seră pufuleți, într-un final, populația de musculiță albă de seră nu are decât să scadă. Și practic soluția este una foarte simplă. Aveți câteva plante de pufuleți în seră. Recomandarea este cel puțin una la 20 de metri pătrați, poate mai benefic un 10 metri pătrați. Și practic ați scăpat pentru întreg sezon de musculiță albă de seră. Puteți planta afară, lângă același chel care îl aveți afară, lângă aceleași culturi afectate și roșii, apropo, da? Și varză afectate de musculița albă, puteți planta alături niște plante de pufuleți. Asta e o soluție simplă. Bine, cam asta v-am avut a spune. Sunt curios să văd dacă încercați, să scrieți în comentarii cum a ieșit, ce părere aveți, ați mai auzit de asemenea metode și vă doresc un an prosper și cu cât mai puțin dăunători nedoriți. Pa, pa!